Și-a pus țiganul bolovan, domne, pe trepte, a dat cu nisip în câini. Ia uite-te ce e acolo, frate. Sigur că da, și-a pus bolovan pe trepte. Trebuie să omoare un câine, domne, ca să ia cineva măsuri. Cu acest țigan Scoica Ion. De pe terenul Roșianu, de în oricine, în câine, în om, nu contează, că oricum poliția din Vâlcea, Râmnicu Vâlcea nu face nimic. Nu pleacă până nu se uită la noi. E înnebunit țiganul. E înnebunit țiganul. Comportament de țigan. Nu știe să mănânce, uite cum rumegă, frate. Vai de lume. Vai de lume. Ce l-o mai fi interesant acum? A înnebunit țiganul, nu știe ce la noi. Ne-a distrus, domne, și poarta. A luat-o la spinare. Ne-a distrus poarta. Stăm cu lacăt pe poartă, domne. Distruge țiganul tot ce ai, domne. A venit polițist chemat prin 112 și s-a înțeles cu țiganul, domne. Au căzut la pace. Sigur că da. De-aia l-am chemat pe polițist prin 112 să facă cunoștința cu Scoica, să se înțeleagă. Uite, n-a deschis poarta. Nu e sănătos ăsta, domne. Nu e sănătos. Vai de lume. Vai de lume. E prăpăt cu el, înseamnă că e beat. E prăpăt cu el. Să salutăm cu cine? Cred că să salutăm cu domnul Toader. Toader Gheorghe. S-a speriat și omul după stradă, domne. Vai de lume, e prăpăt cu el, domne. E mor de beat, domne. Doamne ferește, ce domne de făcut? Așa a făcut și cu Sfânta Troiță. A intrat în ea până s-a dus la domnul Câlea să o mute. Și domnul Câlea, cum să nu? Să refuze pe țigan. I-a făcut hotărât, domne, cum? Să poate. De chiriașul lui Gogărnoiu tot acie. Păi da, cum? E propă, domne, cu țiganul ăsta Scoică. Peste femeia aia era să dea, mașinile le mută pe stradă, în oameni dă cu bolovani, în mine în special. Câinele mi l-a bătut peste gard, a luat o ulucă de aici din gard și mi l-a bătut peste gard. Ce domne de făcut că nimeni nu ia măsuri cu acest țigan Scoică Ion, cu șatra lui. Au furat din cartier bolnava psihic Scoică Iuliana, cu țigancușa Cebuc, nepoata